Doamnelor și domnilor, caca de lan. Este sâmbătă, așadar, haide să parcurgem împreună Kungsleden, drumul regelui, mai bine de 400 și ceva de kilometri prin sălbăticia Laponiei din Suedia. Morning, morning! See you! Neața, agitație, lume multă, dar deocamdată nu plouă. Prognoza spune că până pe la prânz o să fie bine. Așadar, plecăm mult mai de dimineață, nici nu e 8 și sunt 21 de kilometri până în următoarea localitate, Adolfström, să mergem. Când plouă, la cort nu e prea plăcut să strângi pe ploaie, să-l pui. Ce mă, păsărică, mă, așa e. Nu e prea plăcut să ai încălțările ude, le-am lăsat noi acolo înăuntru la uscat, dar dacă nu veneau restul și dormeam înăuntru, făcusem noi plan, facem și focul. Asta-i. Dacă nu o să mai plouă zilele următoare, se usucă mergând. Asta e viața de drumeți, prin noroaie, și prin bălți, și prin ploi, și prin omăt. Încă zăpadă n-am dat, dar probabil mai încolo voi găsi și zăpadă. Zgomotul ăsta, flășc. M-a urmărit toată ziua. Am văzut 2 corturi. Și Reni pe ziua de azi. Doamnelor și domnilor, caca de lan. Și urcăm un pic. Vorbind cu ceilalți drumeți, am observat că majoritatea sunt cu adevărat hikers. Ăsta nefiind primul traseu așa lung, prima drumeție. Cei mai mulți au făcut Camino de Santiago, un tip chiar a făcut PCT, Pacific Coast Trail, sau o parte din el, vreo 6 luni, normal. Nici nu știu cât ține, cam vreo 100 și ceva de zile pe coasta Pacificului în Statele Unite. Sunt drumeți adevărați. Mai am vreo 10 km până la un refugiu unde o să fac o mică pauză de prânz. A trecut de-abia o oră jumătate de când am plecat. Bada șioco. Deja neașteptat am ajuns mai repede decât am plănuit. Am uitat mai bine pe hartă, nu e căbănuța la care vreau să ajung, încă mai e un pic de mers. E doar un refugiu unde să stai, să mănânci și ca și celălalt, adăpost în caz de urgență. Se moară. Că râs. Ce cam și bine aici. Cineva e în apropiere, că și-au lăsat, văd 2 perechi de bocani și-au lăsat niște lucruri, mâncare, curtul la uscat. Mi-am pus și eu un pic bocancii, șosetele să se usuce, chit că nu plouă, deci dacă treci prin desișul ăla de buști, te faci flașă pentru că stuzi.
și oricum erau zbocanci de ieri. Stăm un pic aici. Deci sunt niște fructe care nu cred că sunt comestibile. Uitați la cum arată frunzulița și sunt foarte asemănătoare cu afinele, numai că sunt mai negre. Și fix lângă sunt afine care au frunzulițe, așa, și da, sunt mai albăstrui. De-aia se numesc în engleză blueberries. Și pătează, vedeți? Acolo, un pic sus în deal, e căbănuța la care credeam că am ajuns acum vreo 4 km, dar regret cumva că n-am știut de refugiu de mai înainte, unde era așa de cald și bine, chiar mi-am uscat cortul un pic, ciorapii și bocancii. Am luat o pauză de masă, niște biscuiți cu ceai, așa că nu mai rămân aici. Merg mai departe, mai sunt vreo 8 km până în sat, până în Adolf Sturm sau Sturm. Și nu plouă, e bine. Să vedem, găsim vreun supermarket ceva micuț deschis, să mai profităm de ocazie. Să știți că am rămas fidel bugetului de $5, hai zicem euro pe zi, că e Europa. Chit că am cheltuit în unele zile mai mult, în alte zile deloc. Am profitat când am găsit magazinașe. Aici sunt, bineînțeles, prin sătuce, ca la noi, magazinul satului, nu e așa multă varietate și produsele sunt mai scumpe. Așa că, da, m-am aprovizionat cumva din hipermarketurile din oraș. Și e și destul de ieftin. Nu știu, am cumpărat o dată de, să zicem, cam 10 euro, o grămadă de vreo 5 pachetele din alea de orez, prefiert, cu de toate. Și mergem mai departe pe drumul regelui. Se pare că și aici sunt niște cabănuțe. Și acolo, de ce mare! E o cabană șmecheră cu extensii, mă rog, după copaci. Ok, drum e bun spre Adolf Sturm. Aici, de fapt, căbănuța. În lac. Căbănuțele oficiale unde, da, dacă vrei să stai, trebuie să plătești. Chiar și pe timp de zi, dacă vrei să folosești bucătăria sau să încarci câte ceva, trebuie să achizi o anumită sumă de bani. Mai am 5 km până în sat, în Adolf Sturm. Unexpected to see you! Hey. He's the guy who offered me one of the longest lifts. Okay, maybe see you in town. Yeah. Bye-bye. All the best! Hai! Am tot auzit elicoptere trecând, survolând pe aici, prin zonă. Și m-am întrebat, ce să fie? Să fie de la Salvamont, de urgențe, și am aflat răspunsul. De fapt, sunt suedezii bogați care vin de la oraș din sud și iau elicopterul, merg un weekend la pescuit și se întorc. Și că n-ar fi prea scump, 200 de euro. Din nou m-am oprit să culeg afine. Și ia uitați. Câte am cules! Ajung acum în sat, o să cumpăr niște lapte, mai am puși de porumb și o să am nu mic dejun, un prânz pe cinste. Și am cam ajuns în sat. Câteva bătuțe, câteva mașini, câteva case. Să vedem unde e magazin. Într-adevăr, un magazinaș micuț, într-un sat la fel de mic. Nu găsești prea multe și ceea ce găsești destul de scump. Găsisem
niște lapte, o conservă de fasole, dar nu acceptă decât cash, credit, card, nu. Mă rog, există o sumă minimă pentru care acceptă, așa că lăsăm deoparte laptele cu afine, le mâncăm așa. Elicopterele de care vă povesteam. Așa, dragilor, la capăt de sat, cum începe traseul, am găsit așa un atelier unde se taie lemne. O să stau aici. Începuse ploaia la un moment dat, acum s-a oprit. Și mai târziu o să pun cort undeva pe afară. Cred că e în regulă. Azi a fost chiar așa o zi liniștită. N-am mers prea mult, nici cu diferențe prea mari de nivel, cât de cât drept, de-a lungul unor lacuri. Și mâine să vedem cum va fi. Am găsit și o priză aici, așa că o să mai încarc una alta. O să mănânc și curând mă bag la somn. Așa că aștept părerile voastre, să-mi spuneți ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut. Nu uitați că mă puteți găsi și pe Instagram la zi, pe Facebook de asemenea, tot Smiley Traveler, și sunt recunoscător pentru cei care sunt abonați și de asemenea celor care dau share, like, toate cele bune. Ne vedem la cină. Dragilor, timpul cinei, un ospăț. Deci orez din ăla gata în 2 minute, pe care l-am luat Göteborg parcă. Am pus ton, chili, pe care l-am primit de la pescarea cu câteva zile. O nebunie! Am adăugat niște sale. Mamă, ce picant e! Și bun totodată! Am avut niște ceai cu miere. M-am mestecat. Am zis să profit de apa în care am fiert orezul. Mă rog, am pus doar punga. Am găurit-o cu furculița și m-am adăugat în apă un pliculeț de ceai. Pus miere. Pentru că la desert, haha, afine! De pe afine am cules! Poftă bună! Sigur. Și atât mai încep să plouă. Hai, stau bine. Aștept un pic. Dacă nu va mai ploua, pune pe cortul. Ciao, ciao!